Bună dimineața! Bună dimineața! Suntem pe centura Bucureștiului și mergem spre A0, pornim spre mare, Eforie Sud. Gata, am făcut și o pauză acum în OMV, pentru că noi avem o tradiție. Totdeauna trebuie să oprim la OMV și să luăm sandwich-ul cu șnițel și cafeluța. Nelipsită. Vedem Eforie. Prima oară când mergem în Eforie Sud. De obicei mergem în Eforie Nord, în Jupiter, în Saturn, am mai fost în Neptun. În Eforie Sud, sincer, niciodată. Au făcut faleză. Păi de asta mergem și că e frumos făcută. Și vă prezentăm și vouă pe Eforie Sud, cea nouă. Ne apropiem de Eforie. Cum a fost drumul? Foarte aglomerat. Foarte aglomerat. Și cu multe accidente. Cred că au fost cel puțin 8 accidente. Pe puțin, da, nu, mai mult. Dragilor, suntem ușor dezamăgiți, dar o să vedem dacă stațiunea promite lucruri frumoase. Deocamdată, prima vedere, nu este tocmai cea la care ne așteptam. Uite să vă arătați și șezlongurile. Cam astea sunt. Restul plaja e goală, liberă. Doar două rânduri de șezlonguri sunt atât. Încă nu știu de unde se închiriază. Eu cred că s-ar închiria de undeva de acolo, la terasa asta. Eu am vrut să zic că inițial aș pune 10% nisip, restul spăici părunțite, dar ia uite. Foarte puțin nisip ce mi-a rămas așa vag pe mâine. Da, noi v-am arătat aici unde suntem noi, în zona hotelului Gloria. Vedeți, pe acolo pare așa să fie un pic de nisip. Putem spune că avem nisip într-adevăr. Aici este 90% nisip și 10% scoici. Dar de aici, ia, da, am dat un scoici, nu mai scoici. Și ia uitați cât de departe se apă. Intrarea în apă este nu foarte lină, dar poate din cauza valurilor care au săpat un pic la mal. Curenții în Eforie tot timpul sunt foarte puternici. Este frumușel. I-a zis soțul meu, unde am plecat? Mergem să mâncăm o gogoașă. Nu vreau o gogoașă, eu vreau plătită. Și acum să vedem ce găsim. Ne cerem scuze dacă nu ne auzim prea bine, este un vânt foarte puternic. Nici lavalierele nu reușesc să-l stopeze în totalitate. Atât de puternic este. $13 lei hamsia. Și arată bine?
Sau să e prăjită. Cozi foarte mari. Cred că mâncarea este bună aici, nu știu ce să vă spun, noi n-am mâncat aici și nici nu avem răbdare să stăm la cozi. Uite și pizza, uite prețul. 35, prima de 32 de centimetri și de 40-55 de lei. Se pare că aici este centrul stațiunii, kilometru zero, cum s-ar spune. Da, este ceva aglomerație aici în centru. Foarte multă lume care stă așezată și mănâncă o înghețată, o gogoașă, o șaurma. Da, e drăguț. Dar este o zonă de promenadă foarte, foarte aglomerată. Nu ne așteptam să fie atât de aglomerată. Foarte drăguț. Da? Artă ecologică la malul mării. La ce se referă? La scaunele astea, așa, nu? La mobilierul ăsta de Da, cred. dar nu poți să spui neapărat ca să țineți de ecologie. Adică din pietre, cred la asta se referă. Păi nu e piatră, e ciment. Da? A descoperit soțul meu ce-mi doream și vrea să-mi ia o plătită. Cu Nutella simplu sau cu banane? Nutella și banane. Gata, mi-a luat! 2 stele din 5, asta pentru banane. Înghețată. 13 lei 100 de grame. De fapt, înghețată e 15 lei. O cântărește, o pune în cornet cu șervețel, o pune pe cântar. Aici pantalonași. Nu, vrei să duci, nu? Hai, nu știu. Da. Gata. Ce facem acum? Că tu n-ai avut noroc de gogoșică. Nu are nimic, am întorc, am mai văzut. Ai mai văzut? Bine, hai să mergem. Cum ți s-a părut până acum? Bă, e drăguț, dar foarte scump, adică Tasos era mai ieftin decât aici. Șezlongurile, 60 de lei, adică 30 de lei bucata. În Tasos erau 9 euro pereche, cu tot cu umbrelă. Pe când aici vine undeva la 12 euro și condiții. Dar așa, stațiunea? Bă, e drăguțică. E drăguțică. Nu sunt nici multe terase așa, adică sunt cât să te relaxezi.
Da. Cât să poți să te plimbi seara așa, o oră, două, să bei o bere. Oricum nu ne așteptăm să fie atât de aglomerat. Cred că încheiem și noi pe ziua de astăzi. Asta este ziua 1. Mergem să luăm pentru soțul meu o langoașă sau o gogoașă, depinde ce o să găsim. Și apoi ne întoarcem și noi în camera de hotel. Ne vedem mâine dimineață. Neața, dragilor, ne-am trezit și noi și am zis că mergem la plajă. Și am uitat ce vreme frumoasă. Asta e. O să mergem acum, să bem o cafeluță, ne plimbăm și ne întoarcem înapoi în cameră. Auzi? Știi cum mă simt aici? Zici că sunt în căminele din Regie. O bună, deci hotelul ăsta este identic cu căminul din Regie. Ăla pe unde e pub 18. A, da? Nu știu că eu n-am fost acolo. Astăzi nu știu ce o să facem. O să ne plimbăm, așa puțin. O să bem o cafea. Ne luăm o cafea și restul o să stăm numai în cameră. Sau mă rog, în incita hotelului. Sau ne plimbăm dacă nu o să plouă. Dacă plouă nu avem altceva de ales. Da. Păi și așa, e urât, poate vânt, frig. Aici suntem noi cazați. Și chiar serios, suntem la capătul stațiunii aici. Și la propriu și la figurat. Pistă de biciclete. Că aici nu prea ai ce să mai vezi. Și cred că sunt 50 de locuri de parcare pentru toate aceste 3 hoteluri. Iar noi am parcat exact în capătul stațiunii. Capăt de drum, gata. Aici am găsit loc de parcare atunci. Și hotelul nostru este fix a treia clădire, adică aici. Deci aici, în capăt de stațiune, scările arată mult mai bine decât cele din centrul stațiunii. Plaja destul de lată, frumoasă. Știți cum e? Noi acum o să vă prezentăm părțile și negative, nu doar cele pozitive. Da? Toată lumea vă prezintă părți pozitive. Nu, haideți să vă arătăm realitatea și părțile negative. A salvat acolo sutienele. I love Eforie. Numai mizerie pe jos, ia uitați-vă ce. Cine ar putea să urce pe aici? Vă dați seama mirosul. Iar acestea sunt celelalte scări. Vrei o poză? I love Eforie? Nu. You love Eforie? Ploaia să nu ne prindă iarăși. Nu cred. Pinocchio, dar cealaltă... Da, sunt chiar drăguțe lucrurile. Ăștia sunt reptilienii. Reptilieni, da. Ăștia au făcut statui cu reptilieni aici.
În față este și spital. Se văd mașinile de salvare. Iar pe acolo, în direcția aceasta, este marea. Foarte frumoasă zonă. Am ajuns în parculețul de lângă spital, se numește Parcul lui Movilă. Foarte frumos amenajat, unde se află monumentul lui Ioan Movilă. Nu departe de acest loc, la aproximativ 1 kilometru, se află gara Eforie Sud. Suntem în zona aceea veche de care vă spuneam, cu blocuri, cu case vechi, foarte plăcut și liniște, străduțe late. Da, este plăcut. Dacă ajungeți aici, merită să vă plimbați puțin pe jos, să vedeți istoria. Foarte frumos hotelul ăsta. Cred că este în reamenajare, este închis, dar este superb. Este chiar lângă Parcul Movilă. Da, cumva stațiunea este plină de istorie. Cred că undeva, într-o oră, dacă ține vremea cu noi, putem să ieșim la plajă puțin. Ne-am trezit la 6 ca să mergem la plajă și când ne-am trezit am văzut că este foarte norat și putea să plouă. Este ziua 3 și este o vreme foarte urâtă. Sunt 23 de grade. Nici de cum este vreme de plajă. Pentru că a fost foarte agitată marea, presupunem noi că a fost ceva furtună larg. După cum vedeți, nu prea se poate intra în apă. Oricum, Eforie Sud și Eforie Nord sunt bine cunoscute pentru curenții puternici pe care îi au aici și valurile tot timpul sunt, dar când este agitată sunt și mai mari. Este plăcut, dar nu este un soare puternic printre nori.
Este ziua 3 și încheiem vizita noastră în Eforie Sud. Dar nu înainte să vă spunem câteva impresii pe care ni le-a lăsat. Cum au fost cele 3 zile aici în Eforie Sud? Așa, nu pot să spun că mi-a plăcut extraordinar. Din 5 stele i-aș da 3 stele. În primul rând, nu sunt multe restaurante, terase, nu prea ai unde să mănânci. În schimb, sunt foarte multe fast food-uri. Pizza se poate lua doar la pachet sau poți să mănânci pe băncile care sunt făcute de primărie pe faleză, sau tradițional la shawarma. Pe plajă, pe șezlong. Care șezlong? După ce plătești? Păi da. 30 de lei de șezlong, da? Adică destul de scump. Am fost acum 2 săptămâni în Tasos și costa perechea de șezlonguri 9 euro. Da? Înseamnă 50 de lei, să zicem, pentru două șezlonguri și o umbrelă. Aici 50 de lei, 12 euro perechea. Aici sunt 60 de lei, două șezlonguri. După cum ați văzut în imagini, unele merită să spunem, altele nu. În orice caz, prețurile în general aici în stațiune sunt cu mult peste ceea ce oferă. Da. Din păcate, aici în Eforie Sud nu ai prea multe locuri de luat masa. Restaurante mai selecte. Unul singur a fost restaurant. Da, unul care singur. Putem vorbi de o mai select. Da. Și atât. În schimb, vreo 2 sau 3 autoserviri. 2 parcă autoserviri, de alea împinge tava. Și vreo 2 terase mai cochete așa, unde poți să stai la masă. Da. În rest, nimic mai mult. În schimb, patiserii, covrigării, șaurmerii, pizzerii, jucării multe câte vrei. Nu-i prea mare Eforia Sud. Abia ce au reamenajat faleza, într-adevăr este drăguț, dar pe zona de faleze este zona nouă, zona cu pensiuni și hoteluri. Despre hoteluri n-am văzut nimic să vă recomandăm în mod special. Sunt cele vechi comuniste, precondiționate, unele, altele nu. Da. Iar hotelurile nu dispun de parcare. Parchezi oriunde ai loc, unde găsești. Tot în Eforie Sud găsiți și zona veche, zona de blocuri. Da, zona de blocuri. Da, deci în centrul stațiunii, pe partea nouă, partea de faleză, aveți, zicem noi, cam tot ce este necesar să vă bine dispuneți. De găsit de terase, fast food-uri, restaurant, loc de repaus, parculeț pentru copii, fântâni arteziene, dacă vă place să le priviți seara, sunt luminate și frumoase. Pistă de alergare, dacă aveți obiceiul să alergați dimineața, aveți unde. Adică frumos, da? Mai au de lucrat la partea, la investițiile hoteliere, la restaurante. Mai e de lucrat. Da. Pe partea asta. Plaja e plină de scoici, da? Deci nisip nu prea găsim. Da, în ceea ce privește plaja, în primul rând coborârea este similară cu cea din Eforie Nord, doar că nu este atât de înaltă, e un pic mai jos. Nu e chiar abrupt. Prima parte a plajei, cea de la coborâre, cu nisip și puține scoici, iar de la jumătate spre mare, nu mai scoici. Sunt adică scoici. Nici 10% nisip. Scoici, greu. Așadar am stat 3 zile. Prima zi a fost frumoasă cu soare. Da, prima zi 42-43 de grade. Da, și a doua zi jumătate soare, apoi s-a înnorat. Iar în a treia zi, ca astăzi, deja nu mai avem ce să facem. Mai mult plouă, nu ne permite nici să filmăm, dar oricum, la cât de mică este stațiunea, noi am cuprins în prima zi și a doua zi, cât a ținut vremea cu noi, am cuprins tot ce era necesar să vă arătăm și ce poate v-ar plăcea aici. Merită să încercați să veniți să vedeți cum e.
Da, eram curioși de ce a făcut primăria pentru turiști, dar faleza, asta e tot ce a făcut. Dragilor, cam asta e, încheiem și noi vlogul. Vă mulțumim pentru vizionare. Și abonați-vă ca să ne ajutați și pe noi să creștem. Nu costă nimic, este gratuit și ne ajutați și pe noi, ne susțineți. V-am pupat!